În acest videoclip voi prezenta tot ce trebuie să știi despre oprire, staționare, parcare, diferența dintre ele și toate regulile referitoare la acestea. Mulți fac confuzie între oprire, staționare și parcare, dar dacă vei rămâne până la sfârșit, vei înțelege diferențele și tot ce trebuie să știi despre fiecare. Să începem cu primul, adică oprirea. Se consideră oprire imobilizarea voluntară a unui vehicul pe un drum public pe durată de cel mult 5 minute. Dacă te-ai oprit pentru o perioadă mai lungă de 5 minute, această manevră se va considera staționare. Aceasta este principala diferență între oprire și staționare. Acum, în prima parte, voi vorbi despre regulile referitoare la oprire și în a doua parte despre regulile referitoare la staționare, iar spre sfârșit despre parcarea. În cazul în care te oprești pentru îmbarcarea sau debarcarea unor persoane și prin această manevră circulația nu a fost perturbată, această manevră nu se consideră oprire. Dacă lucrezi pe un autovehicul de distribuție a mărfurilor alimentare, a cărei masă totală maximă autorizată este de până la 3,5 tone și te oprești să descarci marfa la unitățile comerciale, această manevră nu se consideră oprire conform legislației. Vehiculul oprit sau staționat pe partea carosabilă trebuie așezat lângă și în paralel cu marginea acesteia, pe un singur rând, dacă nu se dispune altfel printr-un mijloc de semnalizare, marcaje, indicatoare, etc. Motocicletele fără ataș, mopedele și bicicletele pot fi oprite sau staționate și câte două, una lângă alta. Dacă te afli în afara localităților, oprirea sau staționarea voluntară se face în afara părții carosabile, iar atunci când nu este posibil, cât mai aproape de marginea din dreapta a drumului, paralel cu axa acesteia. Este foarte important ca în timpul opririi sau staționării, șoferul sau pasagerii, înainte să deschidă ușile, sunt obligați să se asigure că prin deschiderea ușilor nu vor crea un pericol pentru circulație. Nu uita, dacă vrei să te îndepărtezi de la mașină, ești obligat să oprești motorul, să cuplezi într-o viteză și să tragi frâna de mână. Dacă nu respecti aceste reguli, te vei putea trezi când te întorci la mașina ta că s-a pornit singură, creând un risc pentru circulație sau pieton. Dacă ești într-un tunel, oprirea sau staționarea este interzisă, dar se poate întâmpla să ți se strice mașina și să trebuiască să te oprești neapărat. În această situație, trebuie să te oprești în locurile special amenajate și semnalizate corespunzător. Dacă este necesar să stai pentru o perioadă mai lungă în tunel, ești obligat să oprești motorul. În cazul imobilizării involuntare a autovehiculului în pantă sau în rampă, ești obligat să virezi roțile maxim la dreapta. Legea te obligă așa, deoarece în cazul în care se întâmplă o defecțiune la sistemul de frânare și mașina ta pornește la vale, roțile fiind virate la dreapta, mașina ta se va opri în bordură sau, în cel mai rău caz, în șanț, dar totuși nu va ieși pe benzile de circulație, punând în pericol viața altor participanți la trafic. De regulă, oprirea sau staționarea se face pe partea dreaptă a drumului, dar pe drumurile cu sens unic poți să te oprești atât pe partea dreaptă cât și pe partea stângă a drumului, cu o singură condiție: cel puțin o bandă de circulație trebuie să rămână liberă. În următoarele 15 situații, oprirea este strict interzisă. 1. În intersecții, inclusiv în sensul giratoriu, precum și în zona de preselecție, unde sunt aplicate marcaje continue, iar în lipsa acestora la o distanță mai mică de 25 de metri de colțul intersecției. 2. Petrecerile pentru pieton, ori la mai puțin de 25 de metri înainte și după acestea. 3. Petrecerile la nivel cu calea ferată curentă și o distanță mai mică de 50 de metri înainte și după acestea, sau pe platforma căii ferate industriale sau de tramvai, în apropierea acestora, dacă circulația vehiculelor pe șine ar putea fi stânjenită sau împiedicată. 4. Pe poduri, pe sub și pasaje denivelate, precum și pe viaducte. 5. În stațiile mijloacelor de transport public de persoane, precum și la mai puțin de 25 de metri înainte și după acestea. 6. În locurile sau alte condiții când vizibilitatea este redusă sub 50 de metri. 7. În vârf de rampă sau pantă când vizibilitatea este redusă sub 50 de metri. 8. În curbe și în alte locuri cu vizibilitate redusă sub 50 de metri. 9. În dreptul altui vehicul oprit pe partea carosabilă, dacă prin acestea se stânjenește circulația a două vehicule venind din sensuri opuse. 10. În dreptul marcajului continuu, în cazul în care conducătorii celorlalte vehicule care circulă în același sens ar fi obligați, din această cauză, să treacă peste acest marcaj. 11. În locul în care se împiedică vizibilitatea asupra unui indicator sau semnal luminos. 12. Pe sectoarele de drum unde sunt instalate indicatoarele
cu semnificația drum îngustat, prioritate pentru circulația din sens invers sau prioritate față de circulația din sens invers. Tunel, depășirea interzisă, oprirea interzisă. 13. Pe pistele obligatorii pentru pietoni și sau bicicliști ori pe benzile rezervate unor anumite categorii de vehicule semnalizate ca atare. 14. Pe partea carosabilă a autostrăzilor, a drumurilor expres și a celor europene. 15. Pe trotuar dacă nu se asigură spațiu de cel puțin 1 metru pentru circulația pietonilor. Acestea au fost regulile pentru oprire, acum să vedem cele pentru staționare. Cum am menționat mai înainte în clip, staționarea se consideră imobilizarea voluntară a unui vehicul pe un drum public pe o durată mai mare de 5 minute. Staționarea vehiculelor este interzisă în toate cele 15 cazuri prezentate mai înainte, unde oprirea este interzisă, dar mai sunt 5 situații în care oprirea este permisă, dar staționarea nu, adică poți sta nu mai mult de 5 minute. Pe drumurile publice cu o lățime mai mică de 6 metri, staționarea este interzisă. Asemenea, în zona unde este aplicat pe carosabil marcajul cu semnificația de interzicere a staționării, în dreptul căilor de acces care deservesc proprietățile alăturate drumurilor publice, staționarea este interzisă, dar oprirea nu. Deci poți sta până în 5 minute. Poți să te oprești în pante și în rampe pe toată lungimea lor, dar staționarea este interzisă. Ultimul caz unde staționarea este interzisă este locul unde este instalat indicatorul staționarea interzisă sau indicatorul cu semnificația staționarea alternantă în altă zi sau perioadă decât cea permisă sau a indicatorului cu semnificația zona de staționare cu durată limitată peste durata stabilită. Orice vehicul care staționează pe timp de noapte pe partea carosabilă a unui drum public, acolo unde staționarea este permisă, trebuie să fie semnalizat cu lumini de poziție dacă locul de staționare nu este iluminat. În timpul nopții nu este permis staționarea a tractoarelor, remorcilor, a mopedelor, a bicicletelor, a mașinilor și utilajelor autopropulsate și utilizate în lucrări de construcții, agricole sau forestiere, a vehiculelor cu tracțiune animală, ori a celor trase sau împinse cu mâna. Ultima manevră despre care voi vorbi este parcarea. Se consideră parcare staționarea vehiculelor în spații special amenajate sau stabilite și semnalizate corespunzător. Ne vedem data viitoare. Pa!